Bună ziua! Filmați părerea mea. Ca să mă controlați? Nu dumneavoastră, noi l-am controlat pe noi. Dar vreau să știu care sunt inspectorii. Că pe timp știu. Dânsul. Câți? 1? 2, 3, 4, ați venit ca să controlați 2 corturi sau 1? Nu se controlează o autorizație. Să aud ce ați venit să controlați. Domnul, noastră, Ce ați venit să controlați? Am venit să controlez autorizația vis-a-vis de aplasarea cortului. Da? Mai tare ca să vă audă și ziariștii. Dar noi n-am venit pentru ziariști. Dacă dumneavoastră vreți să faceți... Facem spectacol mediatic? Ce facem? Facem spectacol mediatic. Ce căutați în primărie? Spuneți ca să audă oamenii. Domnul de la Asociația Haiducilor ne-a invitat în primărie spunând că cererea Ce bunalul? Ce căutați? Dar nu sunt... Deci ce ați venit să anchetați aici? Veniți să vorbiți de pe tonul ăsta, ce ne sunteți? Sunteți... Dacă aveți aia în cap, ce căutați aici la mine în primărie? Am venit invitat de domnul să-mi arate o autorizație. Pentru? Pentru amplasare. În primul rând vă prezentați. Eu sunt primarul orașului, era dumneavoastră. Eu sunt Petrișor Crucean. Așa, ce? Directorul Inspecția de Stat în Construcție. Perfect. Dumneavoastră? Doamne inspectorul de stat în construcție. Dumneavoastră? Peste șef serviciu inspector de stat. Bun. Și ce doriți? Domnul președinte al Asociației Haiducilor, sau cum se numește, ne-a spus că are o cerere. I-am cerut cererea pe care o are depus la dumneavoastră, care se spune că sunt autorizate cele Ce două ați venit să porturi. verificați la dumnealui? Dânsul ne-a invitat aici ca să ne Ce dea căutați hârtia. dumneavoastră? V-a invitat la meeting? Sau ce căutați? Cum ați Ne-a ajuns la el? invitat aici. Cum ați ajuns Am mers la dumneavoastră? dea o hârtie de jos de la registratură. Am spus, haide să mergem ca să dăm hârtia de la... Dar ce căutați dumneavoastră? Ați venit? De ce? Treceați, vă plimbați pe stradă sau de ce? Nu, trebuie să verificăm legalitatea aplasării celor două porturi. Deci corturile din care servești ceai, cei care fac demonstrație, nu? Asta ați venit să verificați. Da. Așa. Și mai departe? Și atât. Păi nu verificați nimic, bă, fraților. Deci la mine în primărie n-aveți ce să căutați. Da? Limpede. Oamenii au ieșit pe stradă de foame. Și voi veniți astăzi să verificați de unde beau un ceai, nu vă e rușine? Nu mi-este rușine. Nu vă e rușine? Nu mi-este deloc rușine. O să săriți voi în fund, cu tot cu Băsescu și cu Udrea. Schimbați-vă, puneți-vă o cameră. Hai, slugăilor liber! Și cu tot pe slugi!